Спасибо большое. Today, and what are the outcomes of the meeting? Well, why I'm not surprised about your questions. First, I was traveling to Chisinau in order to get an idea where we are on the negotiations or talks concerning the formation of a new government. It's now 3 months after the last elections, and according to my information, it's necessary to form a government already or still in June. Otherwise, there is a risk or there is a need by the president to dissolve the parliament and to have snap elections. Oare de ce nu mă miră întrebarea noastră? Am venit într-adevăr la Chișinău pentru a afla unde am ajuns noi cu discuțiile și cu negocierile privitor la crearea unui nou guvern. 3 luni au expirat deja de la ultimele alegeri parlamentare care s-au produs și cunoaștem că în cazul în care deci urmează să fie creat un guvern deja în luna iunie, în cazul în care acest ultimul
deoarece există riscul și necesitatea pentru președinte de a dizolva Parlamentul și de a anunța alegerile anticipate. I met the leaders of all the three big political parties, the Prime Minister and now also the President, to get an impression about the state of play. Once again, the European Union is not imposing anything, is not pushing for anything. We are still interested in having a stable government based on a sound majority in the parliament, which enables the Moldovan politicians to continue their work concerning further improving of living standards of Moldovan citizens. Ne-am întâlnit deja cu toți trei lideri a celor trei partide politice majore, cu prim-ministru și cu președintele, chiar acum. Încă o dată vreau să repet că Uniunea Europeană nu impune nimic și nu promovează nimic. Noi suntem în continuare cointeresați să existe un guvern stabil în Republica Moldova, la fel ca și o majoritate destul de solidă în Parlament, astfel încât politicienii să poată conjuga eforturile și conlucra împreună pentru a îmbunătăți standardele de viață pentru cetățenii Moldovei. My understanding is that so far there haven't been any significant talks, at least not officially, and this is rather surprising in a sort of say pluralistic system where no party can rely on an absolute majority. Din câte am înțeles eu, deocamdată nu au fost purtate niciun fel de discuții, niciun fel de negocieri, cel puțin oficial, și acest lucru este surprinzător într-o țară pluralistă, unde niciun partid nu poate miza să aibă o majoritate. So, in a democracy, it's normal to look for a coalition government, and coalition government means, of course, that everybody has to give in a little bit from what the individual party has pushed or asked in the election campaign. Pentru democrație este ceva firesc să existe, să fie format un partid, un guvern de coaliție. Și un guvern de coaliție presupune că fiecare partid este pregătit să cedeze cumva, să cedeze din cele ce partidul individual a promis în campania electorală. And I think we should not exclude any party from being, at least from the three parties. You know, European Union has a very specific view on the party of Mr. Shore, or of Mr. Shore in particular. So in our understanding, this party is excluded from any kind of coalition. But if it comes to the three best performing parties, we believe that each party could be part of a government, part of a coalition. But again, I have urged all the key players to sit together and to look for a solution for the sake of the citizens of the country and the country itself. Este că niciunul din aceste trei partide nu trebuie să fie exclus. Dumneavoastră cunoașteți, Uniunea Europeană într-adevăr are o viziune specifică privitor la partidul Shor, dar din câte am înțeles, acest partid acum a fost exclus din negocieri și din discuții. În ceea ce privește cele trei partide, ele toate trebuie să fie parte la aceste discuții, la această coaliție și, de fapt, eu am chemat liderii acestor partide să-și conjuge eforturile pentru binele, pentru beneficiul cetățenilor acestei țări. Our understanding is that each government should be a government which is in favor of democracy, rule of law, independence of the judiciary, transparency, media freedom, also committed to ideally social market economy, committed to implement the agreements with the European Union. And of course this is what counts, and we will measure any new government against all these key criteria which we believe is important to have it in order to protect the sovereignty of Moldova.
Fiecare guvern, desigur, trebuie să rămână angajat în continuare față de democrație, față de statul de drept, față de supremația legii, drepturile omului, libertatea mass media, pluralismul de opinii și, în afară de aceasta, fiecare guvern trebuie să rămână angajat în continuare de dorit față de o economie de piață socială și față de angajamentele cheie pe care le are Republica Moldova în lumina acordurilor cu Uniunea Europeană. Acestea sunt criteriile de bază pe care noi le vom aplica atunci când vom evalua oricare guvern care va fi format în Chișinău. Deci, în baza acestor criterii de bază, criterii cheie. So I hope all of them are aware about their responsibilities. Why? Because if there are snap elections, there might be a risk that the International Monetary Fund has to suspend its program with Moldova, with also consequences for us as European Union. If we intend to resume our financial support, we are not able to do this in case the IMF has suspended its program. So it would lead to a tremendous financial damage for Moldova, and so people should be aware about this and should try to do their best in order to find a government. I believe after the talks I had today, it's not a big deal provided there is political will, courage and responsibility. Eu sper că toată lumea este conștientă de responsabilitatea pe care o are. Din motiv că în cazul în care se vor produce alegerile anticipate, există riscul ca Fondul Monetar Internațional să decide să suspende programul de asistență financiară pentru Republica Moldova. Și acest lucru va avea consecințe și asupra asistenței financiare pe care noi, Uniunea Europeană, o oferim Republicii Moldova, în cazul în care Fondul Monetar Internațional cu adevărat decide să-și suspendeze programul de asistență. Din acest motiv, eu cred că toată lumea este conștientă de acest lucru, de această responsabilitate și, de fapt, după toate discuțiile pe care le-am purtat astăzi cu lideri, consider că nu este o problemă foarte mare, într-adevăr, să fie atins un numitor comun, să se ajungă la o înțelegere, în cazul în care va exista cu adevărat voință politică, curaj și responsabilitate din partea tuturor. Domnule comisar, ce ne puteți spune despre finanțarea de 100 de milioane? În ce condiții ar putea fi reluată sau ce condiții ar putea fi luată decizia să fie dezbursată? Și doi, ce v-a spus președintele despre acordul de asociere? Până nu de mult, socialiștii optau pentru un referendum pentru abolirea acordului de asociere și am vrea să știm dacă și-au schimbat poziția acum, ei vroiau aderarea la Uniunea Economică Euroasiatică. Ce v-au spus acum dumnealor și președintele? The question is, Mr. Commissioner, first of all, what is the destiny of the 100 million euro which is supposed to be disbursed to the Republic of Moldova, whether it will be disbursed and under which conditions? This is the first question. Second question, what did the President mention about the association agreement between the Republic of Moldova and the European Union? Not long ago, he was promoting the abolition and cancellation of this agreement, and he was pleading in favor of joining the Euro-Asian Union. So what is his position now? What did he say about the association agreement? He reassured me that he is committed to the agreement signed with the European Union and ready to further work on a proper implementation of it in order to further enhance all the trade opportunities stemming from this agreement. El m-a asigurat că rămâne în continuare angajat față de prevederile acordului de asociere și a confirmat intenția de a implementa prevederile acestui acord în scopul de a spori oportunitățile de comerț care derivă din acest acord de asociere. On the macro-financial assistance you raised, this indeed depends on the fulfillment of the list of issues I have submitted to the Prime Minister already last September at the margin of the UN General Assembly in New York. Some items have already been addressed, indeed, but some others are still missing, and I count, and also in that respect, I'm very much in favor of having very soon a government in place to address all these deficiencies in order to allow us
disbursement of the first tranche of it. În ceea ce privește asistența macrofinanciară la care v-ați referit dumneavoastră, cu adevărat ea ea depinde de acele condiționalități, mai bine zis de lista de condiții, pe care eu i-am înmânat-o prim-ministrului Republicii Moldova încă în luna septembrie, în cadrul ședinței adunării generale în New York, și cu adevărat unele aspecte din această listă au fost deja adresate și puse în aplicare, dar mai există încă și anumite restanțe. Din acest motiv, eu sper, deci în acest respect, să fie creat cât mai curând un guvern stabil care să poată proceda la implementarea acestor condiționalități, astfel încât prima tranșă să fie disbursată la timp. Domnule comisar, cum vedeți o eventuală coaliție între PD și PSD? Mr. Commissioner, how do you see an eventual coalition between the Socialist and the Democratic? And And the Democratic, Socialist and Democratic. again, what counts for us is the government program and how this is really implemented. So it's not only about what is on paper, but what are the concrete actions, the concrete deeds. What is, again, we will measure any new government against its concrete actions in terms of pushing the country towards, so to say, further democracy, better rule of law, more economic opportunities, diversification of the opportunities, giving people, I mean, this is what counts, the opportunity to return to Moldova. We have seen so many people leaving the country. We know that there are so many children without their parents here in the country, living with the grandparents or somewhere else. I think this is not something which is acceptable for us as, so to say, people in a way committed to humanitarian responsibilities and understanding. So what we would like to see is a country where people have their opportunities, have their decent perspectives, being not forced to migrate. And this is where we are supportive, where we would like to support the country. It's also in our own interest, not to be misunderstood. We want to have a stable partner, a prosperous, a peaceful partner in our neighborhood, and we will support any kind of government which is not only saying this in words, but also doing this in deeds. Cum am menționat anterior, noi vom măsura, ce contează pentru noi este programul guvernului și noi vom măsura oricare guvern vis-a-vis de posibilitățile și acțiunile concrete care sunt întreprinse de acest guvern. Pentru noi nu contează ceea ce este pe hârtie, pentru noi contează pașii concreți și măsurile concrete care vor fi întreprinse pentru a avansa și a aduce țara mai aproape de democrație, de statul de drept, de supremația legii și de oportunități, și vorbesc despre diversificarea oportunităților. Noi cu toții cunoaștem că foarte multă lume migrează, pleacă din țară. Noi cunoaștem că au rămas foarte mulți copii care cresc fie că împreună cu bunicii, fie că cu altcineva. Deci ce importă pentru noi este ca acești migranți să aibă oportunități și să poată reveni în țară. Vreau să fiu înțeles corect, anume acest lucru va fi sprijinit și susținut de noi în continuare, deoarece ceea ce ne dorim noi să vedem și ceea ce este și interesul nostru este să avem un vecin care să fie prosper, să fie stabil, în care să existe pace, și anume acest lucru îl așteptăm de la guvern și anume acest lucru va conta pentru noi când vom evalua guvernul. Încă o dată, nu ceea ce se va pronunța sau va fi scris pe hârtie, dar acțiuni și pași concreți. Vă mulțumim frumos pentru întrebările dumneavoastră și participare. Din păcate, acest domnule comisar. But I have to say, you have at least in the media sector, an interesting gender balance. Ladies are asking questions, men are recording it, so it's a quite nice distribution of work. Vreau să menționez că cel puțin în domeniul mass media aveți un echilibru foarte bun de gen. Femeile sunt cele care adresează întrebări, bărbații sunt cei care înregistrează răspunsurile, deci aveți o distribuire a muncii foarte bine gândită. It's always dangerous to be asked by women. Și știți că totdeauna e un pericol când îți pune întrebări o femeie. But I wish the country all the best. People deserve it, and I hope you will have very soon a government. Dar doresc încă o dată țării noastre toate cele bune. Oamenii, cetățenii merită cele mai bune și sper că curând veți avea un guvern.
Can I ask you, why did you decide to come now? Could last week when it's possible to form a coalition? Why not before or later? To tell you the truth, I was always taking care about the country also in the past couple of months, looking at it, discussing with people. But unfortunately, the response I received so far was not giving me the impression anybody is willing to form a government. Also, it's obviously, if you can only calculate a little bit, that it's necessary. Now I got indications that people are moving, and I didn't waste any time, and I was there immediately. I hope I can contribute a little bit to it, but once again, it has to be the sovereign decision of people here in Moldova. It's not our understanding as European Union to impose anything, to dictate anything. This might be done by others, but not by us. Not dictate, but suggest. No, to exchange and to get a feeling where we are. And I'm dealing with so many countries. I am so long in politics, involved in negotiations for the formation of governments for 25 years. So I believe I have some experience, no matter about which country we are talking. But now it's up to them to make up their minds, to sit down and hopefully to fix things. Da, deci, ca să fiu absolut sincer, onest cu dumneavoastră, eu în toate aceste luni, de fapt, am urmărit ceea ce se întâmplă în Republica Moldova, am discutat cu diferite persoane, însă, deocamdată, nu aveam impresia că, într-adevăr, se dorește și este intenția să fie pornite aceste discuții pentru a crea o coaliție. Acum că am primit această informație, că, într-adevăr, a apărut această pregătire, eu am decis să nu mai rostesc timp și imediat am și venit încoace. Dar, încă o dată, vreau să menționez că aceasta este la discreția a politicienilor locali. Noi nu suntem cei care impunem ceva sau dictăm ceva, poate altcineva, dar categoric nu noi. Și ca să răspund la întrebarea noastră, sunt foarte de mult în politică, peste 25 de ani particip în diferite și mă implic în procese politice de crearea guvernelor în diferite țări și de această dată, iarăși vreau să vă spun că deci este totalmente, am venit ca să contribui, poate contribui cu ceva, poate sătuiesc, dar este totalmente la discreția localnicilor să ia o decizie și să găsească o soluție. Thank you. Thank you to you.